Ce faceți? Bine, sănătoși, frumoși, voioși? Mergem să căutăm de mâncare ceva. Și după aia, după ce mâncăm, ne întâlnim în Petrom. Și apoi Lepșa. Pâc, pâc. Suntem pe Lepșa cu Bandit, Motorbike, Horeasan, Tazmi și nu știu dacă mai e altcineva. V-ați hotărât cu care mergeți? V-ați hotărât sau trageți pe aia? Care mai era dacă mai lasă să și poziție și nu? Nu, nu. Nu, că ai tăvălit una. Vai, ce-mi place, vai de viața mea, Doamne, cât e de frumos. Băi, băieți, vreau să vă transmit pe această cale, nu o să pot să vă spun la fiecare în parte, pentru că probabil nu o să reușesc să mă mai întâlnesc cu voi toți la oaltă. Dar Bandit, Tazmi, Horeasan, Motorbike, îmi pare rău Motorbike pentru motorul tău și pentru tine și pentru ce s-a întâmplat. Dar vreau să vă mulțumesc enorm de mult. Sunteți niște oameni de nota 10.
Mersi că m-ați plimbat pe aici, mi-ați arătat minunata voastră Lepșă. Și ce să zic, să ne vedem cu bine și data viitoare. Aveți grijă de voi, băi, voi toți, ăștia oameni faini, nemotocicliști adevărați ce sunteți. Aveți grijă de voi.